Stimați telespectatori, vreau să stau aici, o să stau lângă Adi Cristescu, pentru că vreau să ascult și eu în liniște această piesă. Aseară m-am ridicat în picioare și am dansat-o. Nu știu cum a reușit un asemenea text și o asemenea melodie Nicolae și Corina, dar este o dulceață de piesă. Ei, nici o chiar dulceață. așa. O să vedeți, Nici o să chiar vedeți. Pot să o laud oricât că nu e în concurs, da? Deci nu greșesc cu nimica. Aveți microfoane, aveți. Ok. Unde cântăm? În care parte? Criza, priviți spre colegii mei, așa, și să ascultăm Criza. Vai, a venit și criza, am primit comunicat, nu sunt bani, e mare miza, lefurile s-au tăiat. Am intrat de tot în crize, nu am bani, sunt supărat, nu mai am curent în prize, gazul las mi l-au tăiat. Nu pot să mă distrez și vreau să emigrez. Aș vrea în America sau în Siberia, departe undeva. M-aș duce în Africa, în Macedonia sau California. Aș vrea în America sau chiar la Moscova, în Congo undeva. Nu erau în Spania, nici în Albania, la Monte Carlo aș vrea. Uite, criza nu e criza, nu mai vreau alte povești. Mi-am făcut deja valiza, dar rămân la București. Eu totuși mai visez să-mi bani să emigrez. Aș vrea în America sau în Siberia, departe undeva. M-aș duce în Africa, în Macedonia sau California. Aș vrea în America sau chiar la Moscova, în Congo undeva. Nu erau în Spania, nici în Albania, la Monte Carlo aș vrea. Aș vrea în America sau în Siberia, departe undeva. M-aș duce în Africa, în Macedonia sau California. Aș vrea în America sau chiar la Moscova, în Congo undeva. Nu erau în Spania, nici în Albania, la Monte Carlo aș vrea. Aș vrea în America sau în Siberia, departe undeva. M-aș duce în Africa, în Macedonia sau California. Nu erau în Spania, nici în Albania, la Monte Carlo aș vrea. Nu erau în Spania, nici în Albania, la Monte Carlo aș vrea. Excepțională piesă. Eu v-am spus că o să vă placă, nu știu dacă v-a plăcut. Criza Acum dar nu mai piesa- cere și tu la Auzi, toată lumea. Sorine, aici la Criza chestia nu le-a asta- plăcut, dar aici piesa la da. chestia asta merge un banc extraordinar pe care nu cred că Te rog. toți colegii mei îl știu. Corina, să vă A mutați la o cântat masă mai Bodgros aici. la o nuntă, care este un mare maestru și a cântat și a dat tot sufletelul la această nuntă, s-a terminat nunta și a rămas o babă care spăla blidele. Și trece mirele pe lângă ea, la noi acolo în Moldova. Trece mirele pe lângă ea și o întreabă, Lele Marie, dar Bodgros era alături. Ți-a plăcut muzica? Și aia se întoarce și zice, decât nică. Și a spus și tu, Sorine, e excepțional. Și eu zic, decât nică.